Meditație ghidată, algoritm pentru iertare și eliberare de karmă negativă. Acum și aici, dragilor, dacă ați ales să vă conectați în această profundă experiență eliberatoare, vom începe această meditație. Ca de obicei, am să vă rog să vă găsiți un loc cât mai confortabil pentru voi, unde nimeni și nimic să nu vă deranjeze pentru următoarele minute. Lăsați-vă ghidați de vocea mea cu multă încredere. Permiteți relaxării și divinului să vă învăluie în totalitate, ca totul să decurgă cu ușurință și fără efort. Eu o să număr de la 5 la 1 pentru a intra încet și lin în starea alfa. 5. Ești atent, atentă la respirație. Inspiri, expiri. Inspiri, expiri. 4. Simți cum mâinile se relaxează. Ochii, fața. Ești tot mai liniștit, liniștită. 3. Întreg abdomenul se relaxează. Inspiri, expiri. 2. Picioarele se relaxează. Le simți tot mai grele. 1. Tot corpul este din ce în ce mai greu, scăldat într-o baie de liniște și pace. Cu ajutorul imaginației, care este unul dintre cele mai mari daruri înscrise în structurile tale, imaginează-ți un portal de lumină pură care se deschide deasupra ta. Spune tare sau în gând după mine așa: mă conectez la conștiința supremă a întregii creații, a iubirii, a luminii și a compasiunii și la Mama Pământ. Acum și aici chem să mă ajute și să mă ghideze ghizii și călăuzile mele de lumină pură, adevărată, din întregul divin. Acum și aici lumina pură începe să curgă spre creștetul capului tău, intră prin chakra coroanei și încet te umple ca pe un pahar. Ești din ce în ce mai strălucitor, strălucitoare. Rămâi pentru câteva minute în această energie divină. În continuare, din această stare de relaxare, de pace interioară, fiind conectată cu conștiința supremă, am să te rog să-ți pui toată atenția pe cuvintele mele, să le urmărești mental după mine. O să ai parte de foarte multe conștientizări și eliberări. Faceți proces cu credință fermă că totul se întâmplă acum și aici. Lasă ca aceste informații să ajungă la nivel de subconștient, ca ele să lucreze pentru binele tău mai înalt pe toate planurile. Acum repetă mental după mine: eu. Spuneți numele tău de botez. Spirit întrupat, îmi cer iertare de la Creatorul Suprem
pentru toate cele momente în care nu am respectat legile divine ale iubirii, în acest univers sau în altele. Îmi cer iertare de la întreaga creație, de la lumină și de la întuneric, pentru toate acțiunile mele care au produs vreodată dezechilibre și dizarmonii în câmpul cuantic. Îmi cer iertare de la toate entitățile de lumină și întrupările lor umane, pentru toate gândurile, emoțiile și acțiunile mele lipsite de respect, iubire și recunoștință. Îmi cer iertare de la toate entitățile de întuneric și întrupările lor umane, pentru toate gândurile, emoțiile și acțiunile mele nedrepte, care le-au încălcat vreodată alegerile. Îmi cer iertare de la planeta Pământ, pentru toate viețile în care nu am respectat-o, îngrijit-o și iubit-o. Îmi cer iertare de la natură și de la toate animalele și viețile de pe Pământ, de sub Pământ, din aer și din apă, față de care am greșit cu vorba, cu gândul sau cu fapta, în viața asta și în toate existențele mele. Îmi cer iertare de la întreaga umanitate, femeie, bărbat, copil, pentru tot ceea ce am emis vreodată, din vibrația fricii și pentru toate faptele care au încălcat liberul arbitru și care au creat o karmă negativă. Îmi cer iertare mie însumi însă, pentru tot ceea ce am crezut, vorbit și emis greșit, față de mine și deciziile mele. Îmi cer iertare pentru momentele în care nu m-am iubit, respectat și apreciat. Îmi cer iertare pentru toate momentele în care nu am avut compasiune față de mine și față de experiențele mele. Îmi cer iertare de la toate întrupările mele, din toate viețile trăite pe pământ și dincolo de el. Îmi cer iertare de la trupul, mintea și inima mea, de la sufletul și spiritul meu. Îmi cer iertare de la călăuzile mele divine, ghizii mei spirituali și familia mea galactică, pentru toate momentele în care le-am ignorat ghidarea și le-am refuzat ajutorul. În numele prezenței eu sunt și a sinelui meu divin. Invoc lumina Sfintei Treimi și flacăra violet a maestrului Saint Germain pentru a anihila, anula și transmuta în voie divină toate gândurile, emoțiile și acțiunile mele emise vreodată, în orice dimensiune, timp și spațiu, față de orice altă formă de energie. Îmi cer iertare, mă iert și iert pe toți și toate. Așa să fie și așa este. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Acum și aici am să te rog ușor, ușor să revii în ritmul tău în prezent, conștientizează spațiul în care te afli, simte-ți corpul și deschide ochii, zâmbește-ți, deoarece cu fiecare zi ce trece în lumea ta totul este bine și frumos. Imediat după ce revii din această meditație, este posibil să te simți un pic amețit, amețită, poți face un scurt exercițiu de împământare, imaginându-ți cum din tălpile tale se formează rădăcini cu ajutorul cărora te fixezi bine în pământ. Lucrând cu eliberările de karmă, cu iertările, necesită consum de energie, motiv pentru care îți recomand ca ulterior să bei multe lichide și să te odihnești suficient. Fii blând, blândă cu tine în fiecare zi. Ai lucrat foarte bine, felicitări!
Continuă acest program cel puțin 21-40 de zile consecutiv. Acum este șansa ta să schimbi destinul. Alegerea îți aparține, nu uita. Doar din stare de libertate ești un co-creator, co-creatoare cu adevărat. Să ne fie cu folos, oameni dragi și frumoși, namaste!